Dumnezeu, cuvânt care este divin, cuvânt care este cu totul și cu totul diferit de toate cărțile pe care le întâlnim în această lume. O să-i dau cuvântul fratelui Eli. Eli, Oui, on peut commencer. merci. Ce soir, nous allons nous interroger sur les raisons de la mort de Jésus-Christ et sa résurrection. În această seară ne vom ocupa despre motivele sau rațiunile morții și învierii Domnului Iisus Hristos. Parce que pour éviter que notre relation avec notre Sauveur ne devienne très religieux, il faut bien comprendre ce qui s'est passé. Și toate acestea cu un scop bine definit, respectiv să înțelegem de ce Domnul Iisus Hristos a înviat pentru a nu deveni niște creștini doar religioși împlinind niște rituri. Donc la première chose à faire, c'est de bien prendre conscience que Jésus a vraiment existé. Primul lucru și cel mai important este să fim conștienți pe deplin Iisus Hristos a existat. Pendant plusieurs dizaines d'années, on nous a dit que Jésus était un mythe. Aproape câteva zeci de ani s-a spus că Iisus Hristos a fost doar un mit. Mais en réalité, même les ennemis de Jésus et du christianisme, les historiens, les philosophes, reconnaissent et ont reconnu que Jésus existait. Însă, în realitate, chiar dușmanii, chiar filozofii Domnului Iisus Hristos, chiar oamenii care îl detestau, au recunoscut și recunosc că Iisus Hristos a existat. Le Talmud a reconnu que Jésus a existé. Talmudul a recunoscut că Iisus Hristos a existat cu adevărat. Pline le Jeune aussi. Pliniu cel tânăr a recunoscut de asemenea că Iisus Hristos a trăit pe acest pământ, a existat. Et Pline le Jeune était pourtant un avocat romain, donc qui était précis. Și totuși, Pliniu cel tânăr era un avocat al Imperiului Roman. Nous avons aussi Tacite, Avem de asemenea pe Tacit, qui était un historien et un sénateur romain. care a fost un istoric și un senator roman. Nous avons Suétone, Avem de altfel Suetonius, un haut fonctionnaire romain. un înalt oficial roman. Nous avons Trajan, Îl avem pe Traian, qui était un empereur romain. care era un împărat roman și noi românii îl cunoaștem bine. Aristide d'Athènes, Îl avem pe Aristide din Atena, qui était un philosophe athénien. care a fost un filozof atenian. Lucien de Samosate, Îl avem și pe Lucian din Samosata, qui était un écrivain. care a fost un scriitor. Ce n'est qu'à partir du XVIIIe siècle, donc très tardivement, qu'on a imaginé que Jésus-Christ serait un mythe inventé, soit pour créer un personnage qui collerait aux prophéties, soit pour représenter un mythe ancien. Abia din secolul al XVIII-lea s-a imaginat că Domnul Iisus Hristos a fost un mit inventat fie pentru a crea un personaj care să se potrivească profeților, fie pentru a prelua anumite mituri antice care existau încă din vechime. Donc maintenant, nous savons que Jésus a existé. Noi avem toate elementele precise, concrete, dincolo de în afara Bibliei, că Iisus Hristos a existat. Ça veut dire qu'il y a eu incarnation. Asta înseamnă că Domnul Iisus Hristos s-a întrupat. Donc lisons Jean chapitre 1, le verset 14. Haideți să citim ce se găsește scris în Ioan, capitolul 1, cu versetul 14. O secvență din acest verset spune așa: și cuvântul s-a făcut trup. A été fait chair, a été fait, c'est la réunion de deux natures. S-a făcut înseamnă reuniunea, contopirea a două naturi. Le Fils de Dieu, Fiul lui Dumnezeu, participant de la nature divine, participant de la natura divină, participant aussi de la nature humaine. parte integrantă și a naturii umane. Donc ça veut dire qu'il est pleinement divin Asta înseamnă că El este întru totul divin et pleinement humain. și întru totul uman, omenesc. 1 Jean chapitre 5, le verset 6. Nous lisons: 1 Ioan, capitolul 5, cu versetul 6, este scris așa: El, Iisus Hristos, este Cel ce a venit cu apă și cu sânge. Et ensuite, on continue.
nu numai cu apă, ci cu apă și cu sânge. Nous avons bien la réunion des deux natures. Vedem foarte bine în acest verset contopirea celor două naturi. Et pourtant, ça paraît complètement incompatible, impossible. Și totuși pare atât de incompatibil această realitate. Regardons cette incompatibilité. Haideți să privim la această incompatibilitate. Nous avons d'un côté l'homme qui est limité, de l'autre Dieu qui est infini. Avem pe de o parte omul care este limitat în toată existența lui și avem de cealaltă parte pe Dumnezeu care este infinit și măreț în toată existența lui. D'un côté, Jésus a eu faim, Pe de o parte, Domnul Iisus Hristos i-a fost foame, a fost flămând, il a eu soif, i-a fost sete, il a grandi en sagesse, el a crescut în înțelepciune, il a appris l'obéissance à ses parents en particulier, Iisus a învățat ascultarea față de părinții lui. donc Jésus a connu les limites du corps. Asta înseamnă că Domnul Iisus Hristos a cunoscut limitele trupului. Jésus a connu une progression intellectuelle et morale. Iisus Hristos a cunoscut o progresie intelectuală și morală în timpul întrupării sale pe pământ. Alors juste un petit détail, Claudio, c'est Jésus qui a connu ça et non pas Jésus-Christ. Deci, Iisus a cunoscut și nu Iisus Hristos. Et on verra pour toi tout à l'heure. Donc ce genre d'opposition ne considère que la nature du Fils de Dieu. Acest tip de opoziție ia în considerare doar naturile Fiului lui Dumnezeu. Donc les natures du Fils de Dieu, c'est la nature humaine, Naturile Fiului Dumnezeu sunt reprezentate de natura umană et la nature divine. și de natura divină. Mais on oublie la notion de personne. Însă, foarte adesea putem uita noțiunea de persoană, Qui fait le lien, qui fait la soudure entre les deux. care face practic legătura între cele două. Ce n'est pas Dieu en tant que Dieu qui devient chair, Nu Dumnezeu ca Dumnezeu însuși devine trup, c'est une personne qui est totalement homme et parfaitement Dieu. este o persoană care este în totalitate om și Dumnezeu perfect. Donc une personne qui est Jésus-Christ. O persoană care este Iisus Hristos. Jésus étant la nature humaine, Iisus reprezintă natura umană, le Christ étant la nature divine. Hristos reprezintă natura divină. Et la personne de Jésus-Christ fait le lien entre les deux. Și persoana lui Iisus Hristos face legătura între cele două naturi. On va prendre un exemple pour bien comprendre. Haideți să luăm un exemplu ca să înțelegem și mai bine acest lucru. On va prendre l'exemple avec deux ordinateurs. Luăm un exemplu cu două calculatoare. Un ancien modèle Un model mai vechi et un nouveau modèle. și un model nou, avec une connexion Internet haut débit. pentru care avem o conexiune la internet de mare viteză. Et on va regarder un film en streaming. Și ne vom uita la un film în streaming. D'un côté, on va avoir une qualité limitée, Pe de o parte, avem o calitate limitată pentru calculatorul care este mai vechi, et de l'autre côté, on va avoir une qualité haute définition avec un son SDDS sur 8 canaux, quelque chose d'extraordinaire. iar pentru modelul nou vom avea o calitate de înaltă rezoluție, da, cu sunet SSD și pe 8 canale și așa mai departe. Au départ, nous avons bien le même film qui est parfait. La început avem același film care este perfect, de calitate foarte bună, avec deux expressions différentes de ce même film. cu două exprimări sau două redări diferite de aceluiași film. Donc nous avons Jésus-Christ, Deci noi avem Iisus Hristos, pe Iisus Hristos, le Christ manifestant la perfection divine en tant que Dieu,
El care manifestă perfecțiunea divină ca Dumnezeu, Christ ne connaît pas la faim, Hristos nu cunoaște foamea, Christ ne connaît pas la soif, Hristos nu cunoaște setea, le Christ est rempli de sagesse, Hristos este plin de înțelepciune, le Christ est entièrement soumis à Dieu, Hristos este pe deplin supus lui Dumnezeu Tatăl, alors que Jésus, lui, manifeste les limites humaines en tant qu'homme. pe când Isus manifestă limitările umane ca persoană, ca și om. Jésus a connu la faim, Isus a cunoscut foamea, il a connu la soif, El a cunoscut și setea. il a dû grandir en sagesse, Isus a trebuit să crească în înțelepciune. il a dû apprendre l'obéissance. El a trebuit să învețe ascultarea. En tant qu'homme, Jésus a connu la naissance. Ca și om, Isus a cunoscut nașterea. Et en tant qu'homme, Jésus a connu la mort. Ca om, Isus a cunoscut moartea. Gardez ça à l'esprit quand vous lisez la parole de Dieu, parce que l'apôtre Paul ne se trompe jamais quand il parle de Jésus, quand il parle du Christ ou quand il parle de Jésus-Christ. Trebuie să păstrăm cât se poate de clar în mintea noastră aceste noțiuni, pentru că Apostolul Pavel nu greșește niciodată atunci când vorbește de Isus, atunci când vorbește de Hristos sau atunci când vorbește de Isus Hristos. Donc maintenant, continuons. Le Christ préexistait en forme de Dieu. Și vom continua afirmând că Hristos a preexistat sub forma lui de Dumnezeu. Mais comment était-ce dans son ministère terrestre? Dar oare cum era în slujirea lui pământească? On peut dire qu'en tant que Dieu, il devrait être éternel. Ar trebui să spunem că în calitate de Dumnezeu, El trebuia să fie etern, veșnic. Et donc ne pas mourir. Deci, să nu moară. Le changement ne se produit pas au niveau de sa nature divine. Schimbarea nu se întâmplă la nivelul naturii sale divine. Le changement se situe au niveau de sa nature humaine, Schimbarea se află la nivelul naturii sale umane, qui a connu la naissance care a cunoscut nașterea et qui a connu la mort. și care a cunoscut și moartea. Mais alors, pourquoi l'incarnation? Dar atunci, de ce întruparea? Alors, il existe plusieurs thèses, plusieurs hypothèses, plusieurs affirmations. Există mai multe ipoteze, mai multe teze. Alors, nous allons commencer par regarder celle de Anselme de Canterbury ou de Jean Calvin. Putem, de exemplu, să ne aruncăm privirea asupra tezei lui Anselm de Canterbury sau cea lui Jean Calvin. L'homme a péché contre Dieu. Care spune așa: omul a păcătuit împotriva lui Dumnezeu. La dette de l'homme est infinie envers Dieu. Datoria omului față de Dumnezeu este infinită. Ça veut dire que l'homme ne peut pas rembourser cette dette. Asta înseamnă că omul nu este capabil, nu poate plăti această datorie. En tant qu'être fini, l'homme, În calitate de om, ca ființă limitată, nu poate plăti această datorie. et la dette, elle, vis-à-vis de Dieu, est donc forcément infinie, puisqu'il est un être infini. Evident, datoria față de Dumnezeu este ceva infinit, enorm. Donc, Dieu devait donc s'incarner Asta înseamnă că Dumnezeu a trebuit să se întrupeze pour que, en tant qu'homme, la dette puisse être remboursée. pentru ca datoria să poată fi achitată în calitate de om. Et donc, Jésus-Christ est mort sur la croix pour payer cette dette. Asta înseamnă că Iisus Hristos a murit pe cruce pentru a plăti această datorie. Ça veut dire que dans cette théorie de Jean Calvin ou de Anselme de Canterbury, le ministère de Jésus se résume dans sa mort. Asta înseamnă că în teoria lui Jean Calvin, misiunea Domnului Iisus Hristos se rezumă la moartea sa. Mais alors, il y a une question. Și atunci apare o întrebare. L'incarnation est une œuvre extraordinaire. Întruparea, este o lucrare extraordinară. La plus grande des œuvres divines, c'est ce que nous dit la Cea parole de mai Dieu. mare dintre lucrările divine.
Apocalypse chapitre 3 verset 14. În Apocalipsa 3 cu versetul 14 citim așa: Iată ce zice cel ce este amin, martorul credincios și adevărat, începutul zidirii lui Dumnezeu. Le mot commencement est arché en grec, Cuvântul început vine din arche, din greacă, qui veut dire principe, care poate însemna principiu, origine, origine mais aussi récapitulation, le summum. și recapitulare, culme. Pourquoi la plus grande œuvre de Dieu serait-elle conditionnée par le péché humain? De ce cea mai mare lucrare a lui Dumnezeu condiționată de păcatul uman? Ça veut dire que la plus grande œuvre de Dieu serait contingente au péché de l'homme. Asta înseamnă că cea mai mare lucrare a lui Dumnezeu ar fi condiționată de păcatul omului. Et pourtant, Dieu, dans son essence même, est totalement indépendant. Și totuși Dumnezeu, în esența sa, este totuși total independent. Donc, dans cette théorie, ça voudrait dire que l'action de Dieu, Dieu aurait été obligé de faire quelque chose à cause d'une action humaine. În această teorie, dacă ne uităm cu atenție, înțelegem că Dumnezeu ar fi trebuit să facă ceva datorită păcatului omului. C'est impossible. Asta este imposibil. Ou alors Dieu n'est plus Dieu. Sau Dumnezeu nu mai este Dumnezeu. Donc, si l'incarnation est contingente au péché de l'homme, si elle est due à cause du péché de l'homme, Dacă întruparea este condiționată de păcatul omului, ça veut dire qu'il n'y aurait pas eu incarnation s'il n'y avait pas eu de péché. asta ar însemna că dacă nu ar fi fost, dacă nu, această lucrare nu s-ar fi realizat, Domnul Iisus nu s-ar fi întrupat, dacă nu exista păcat. Et ça veut dire qu'elle ne servirait que de moyen pour résoudre le problème du péché. Și asta ar însemna că întruparea Domnului Iisus Hristos nu ar fi decât o modalitate pentru a rezolva problema păcatului. Ça veut dire que la vie même de Jésus sur terre, de Jésus-Christ sur terre, ne compterait pas, puisque seule sa mort est importante. Și asta ar însemna pe undeva că viața lui Iisus Hristos nu ar conta decât moartea sa este importantă. Donc là, c'est un homme qui s'appelle Jean Dunscott qui a émis ces questions sur l'incarnation et qui a amené à réfléchir. Și aceasta este găsită și afirmată de Blue G. Dunscott. Donc, l'incarnation ne peut se comprendre qu'à partir de la volonté divine et de son amour totalement indépendamment de l'action humaine. Întruparea nu poate fi înțeleasă decât pornind de la voința divină și dragostea sa. Dieu est amour. Dumnezeu este dragoste, Or, l'amour implique l'union. însă dragostea, iubirea implică uniune. Dans un couple, l'amour implique l'union dans le couple. Într-o familie, iubirea implică unirea. Une union spirituelle, O unire spirituală, une union émotionnelle o unire emoțională et une union physique. și o unire fizică. Entre amis, avec un certain amour, une amitié, il y a aussi union. Între prieteni există și acolo oarecum apropiere, unire. Et entre amis, il y a des activités communes. Și între prieteni există activități comune. Dans l'Église, il doit y avoir union. În biserică există uniune, legătură. Une union de foi, une communion de foi. O unire în ceea ce privește credința, în credință. Une communion d'esprit. O părtășie spirituală. Mais l'union, bibliquement parlant, n'est possible qu'entre êtres de même nature. Însă, dacă vorbim pur și simplu despre uniune, despre unire, nu este posibilă decât între ființe cu aceleași naturi. Comme une greffe, par exemple. Ca un transplant, de exemplu. On le retrouve partout dans la nature. On ne peut pas greffer une rose sur un pommier.
îl găsim peste tot. Nu poți să plantezi un trandafir într-un pom, într-un măr. Et on ne peut pas greffer une partie d'un animal sur un autre genre d'animal, comme une queue de poisson sur un lézard. Și nu putem să facem un transplant de la un animal către alt animal, de exemplu, să luăm o coadă de pește să o punem la un alt animal. Pour qu'il y ait union des chairs, il faut qu'elles soient de même nature. Pentru ca să fie o uniune a cărnii, ea trebuie să fie de aceeași natură. Dieu aime. Dumnezeu iubește L'amour parfait implique une union parfaite. și iubirea perfectă implică unirea perfectă. Et une union parfaite implique une identité de nature. Și o unire perfectă implică identitatea naturilor. Or, important, Dar mais Dieu et l'homme sont de nature totalement incompatibles. Dumnezeu și omul sunt de naturi cu totul și cu totul incompatibile. Dieu est de nature divine. Dumnezeu este de natură divină. L'homme est de nature humaine. Omul este de natură umană. Dieu est infini. Dumnezeu este infinit. L'homme est fini. Omul este finit, mărginit. Dieu est éternel. Dumnezeu este etern. L'homme est temporel. Omul este trecător. Dieu est omniprésent. Dumnezeu este omniprezent. L'homme est circonscrit dans l'espace, Omul este circumscris în spațiu. etc., etc. Je vous laisse continuer. Și așa mai departe putem continua fiecare. Il faut qu'une personne divine s'incarne. Trebuia ca o persoană divină să se întrupeze pour qu'il puisse y avoir union entre les deux natures. pentru a putea exista unire între cele două naturi. L'incarnation du Fils de Dieu a rendu possible l'union entre Dieu et l'homme. Întruparea Fiului lui Dumnezeu a făcut posibilă unirea dintre Dumnezeu și om. Ça veut dire que l'incarnation n'a aucun lien avec le péché. Asta înseamnă că întruparea nu are nicio legătură cu păcatul, mais un lien direct avec l'amour de Dieu. și are o legătură directă cu dragostea lui Dumnezeu. Donc revenons à Jésus-Christ, Haideți să ne întoarcem puțin la Iisus Hristos, le Fils de Dieu incarné. Fiul întrupat al lui Dumnezeu. Le Christ assume la nature divine, Hristos își asumă natura divină, Jésus assume la nature humaine. Iisus își asumă natura umană. Dans cette personne divine, il y a union des deux natures. În această persoană divină există o unire, o contopire a celor două naturi. Lisons Jean 13:31. Haideți să citim Ioan 13 cu versetul 1. Înainte de praznicul Paștelor, Iisus, ca cel care știa că i-a sosit ceasul să plece din lumea aceasta la Tatăl și fiindcă iubea pe ai săi care erau în lume, i-a iubit până la capăt. Nous voyons là que Christ aime les hommes. Vedem aici cât se poate de clar că Hristos iubește pe oameni. Alors, il peut s'unir aux autres hommes. Așa că se poate uni cu alți oameni. Lisons maintenant Jean 17, 20 et 21. Haideți să citim acum și Ioan, capitolul 17, versetele 20 și 21. Și mă rog nu numai pentru ei, ci și pentru cei ce vor crede în mine prin cuvântul lor. Mă rog ca toți să fie una cum tu, Tată, ești în mine și eu în tine, ca și ei să fie una în noi, pentru ca lumea să creadă că tu m-ai trimis. Donc nous avons Jésus-Christ Avem aici pe Iisus Hristos uni à Dieu, în unitate cu Dumnezeu, puisque de nature divine, pentru că este de natură divină, et Jésus est uni aux hommes, și Iisus este unit cu oamenii, parce que de nature humaine. pentru că este de natură umană. Lisons Philippiens chapitre 2, le verset 8. Haideți să citim Filipeni, capitolul 2, cu versetul 8.
La înfățișare a fost găsit ca un om, s-a smerit și s-a făcut ascultător până la moarte și încă moarte de cruce. Et donc, dans la mort, Jésus a disparu. Deci, în moarte, Iisus a dispărut. Jean chapitre 20, verset 17. În Ioan 20 cu versetul 27 spune așa: Nu mă ține, i-a zis Iisus, căci încă nu m-am suit la Tatăl meu, ci du-te la frații mei și spune-le că mă sui la Tatăl meu și la Tatăl vostru, la Dumnezeul meu și la Dumnezeul vostru. Jésus étant disparu, Iisus dispărând, alors le Christ a rejoint Dieu. atunci Hristos s-a dus la Dumnezeu. Ça veut dire que par et en Jésus-Christ, nous sommes un avec Dieu. Și asta înseamnă un lucru atât de important. Prin și în Iisus Hristos suntem una cu Dumnezeu. Lisons 1 Corinthiens 12, 27. Haideți să citim 1 Corinteni, capitolul 12, cu versetul 27. Voi sunteți trupul lui Hristos și fiecare împarte mădularele lui. Le corps de Christ, nous sommes dans une union par et dans l'esprit. Corpul lui Iisus Hristos, nu suntem într-o uniune prin și în Duh, Par et dans l'amour. prin și în dragoste. Nous lisons cela dans Jean 13, 35. Și găsim aceasta în Ioan, capitolul 13, cu versetul 35. Prin aceasta vor cunoaște toți că sunteți ucenicii mei, dacă veți avea dragoste unii pentru alții. Le Christ, lui, est retourné au Père. Hristos s-a întors la Tatăl Său. Jean 14, 6. Și vedem aceasta în Ioan 14, cu versetul 6, care spune așa: Iisus i-a zis: Eu sunt calea, adevărul și viața. Nimeni nu vine la Tatăl decât prin mine. Il a ouvert le chemin vers Dieu. El a deschis calea către Dumnezeu. Jean 10, verset 9. Și găsim aceasta în Ioan 10, cu versetul 9. Eu sunt ușa. Dacă intră cineva prin mine, va fi mântuit, va intra și va ieși și va găsi pășune. Alors, en Jésus-Christ, nous devenons participants de la nature divine. Asta înseamnă că în Iisus Hristos noi devenim părtași ai naturii divine. Évidemment, nous ne devenons pas des dieux, nous devenons participants de la nature divine. Atenție, nu devenim Dumnezei, venim participanți ai naturii divine. Lisons 2 Pierre, chapitre 1, verset 3 et 4. Haideți să citim 2 Petru, capitolul 1, versetele 3 și 4. Cuvântul spune așa: Dumnezeiasca lui putere ne-a dăruit tot ce privește viața și evlavia, prin cunoașterea celui ce ne-a chemat, prin slava și puterea lui, prin care el ne-a dat făgăduințele lui nespus de mari și scumpe, ca prin ele să vă faceți părtași firii dumnezeiești. Ainsi, l'incarnation dépasse le simple cadre du péché de l'homme. În acest context, înțelegem că întruparea lui Iisus Hristos depășește simplu cadru al păcatului uman. Et si l'homme n'avait pas péché, Și dacă omul nu ar fi păcătuit, eh bien, le Fils de Dieu se serait quand même incarné par amour. ei bine, totuși Fiul lui Dumnezeu s-ar fi întrupat din dragoste. Lisons Actes chapitre 15, les versets 15 à 18. Haideți să citim în Faptele Apostolilor, capitolul 15, de la versetul 15 la 18. Și faptul acesta se potrivesc cuvintele prorocilor, după cum este scris: După aceea mă voi întoarce și voi ridica din nou cortul lui David din prăbușirea lui. Îi voi zidi dărâmăturile și îl voi înălța din nou, pentru ca rămășița de oameni să caute pe Domnul, ca și toate neamurile pe care este chemat numele meu, zice Domnul, care face aceste lucruri și căruia îi sunt cunoscute din veșnicie. Pourtant, l'œuvre de la croix est bien le symbole de l'incarnation. Totuși, lucrarea crucii este simbolul cât se poate declara al întrupării.
l'œuvre de la croix, elle, n'est là que, entre guillemets, parce que c'est énorme, pour résoudre un problème. Lucrarea crucii există numai pentru a rezolva o problemă, Le péché. și anume păcatul. C'est parce qu'il y a eu le péché qu'il faut la croix, mais c'est pas parce qu'il y a eu le péché qu'il faut l'incarnation. Datorită păcatului a fost nevoie de o cruce, însă nu datorită păcatului a fost nevoie de o întrupare. Lisons Matthieu chapitre 20, verset 28. Haideți să citim Matei 20 cu versetul 28. Pentru că nici Fiul omului n-a venit să-i se slujească, ci El a slujit și să-și dea viața ca răscumpărare pentru mulți. Pour servir de trait d'union, Pentru a servi ca o linie, ca o expresie a unității. pour servir de porte d'accès. Pentru a servi drept ușă de acces. Et en plus, et aussi, Și în plus, și de asemenea, résoudre le problème circonscrit du péché. să rezolve problema circumscrisă păcatului. C'est-à-dire débloquer un certain nombre de problèmes, énormes, mais des problèmes. Și anume să rezolve o serie de probleme, unele foarte mari. Le péché, Păcatul, la mort, moartea et la présence spirituelle adverse. și prezența spiritualității adverse. Maintenant, il y a un problème sur le jour de la mort de Jésus. Alors, maintenant, on sait que Jésus est incarné, il est mort. On a compris pourquoi il s'est incarné, on a compris pourquoi il est mort. Am văzut pentru ce Domnul Iisus Hristos a murit, am înțeles de ce Domnul Iisus s-a întrupat, însă acum haideți să vedem problema oarecum a morții Domnului Iisus Hristos. Et quand nous allons comprendre quand il est mort précisément, alors que- d'autres choses vont se révéler. Și atunci când vom înțelege precis când Domnul Iisus Hristos a murit, atunci vom înțelege mult mai multe lucruri. Je vous propose de lire Marc chapitre 15, des versets 42 à 46. Haideți să citim Marcu 15, de la versetul 42 la versetul 46, cuvântul Domnului spune așa. Când s-a înserat, fiindcă era ziua pregătirii, adică ziua dinaintea sabatului, și Iosif a cumpărat o pânză subțire de in, a dat jos pe Iisus de pe cruce, l-a înfășurat în pânza de in și l-a pus într-un mormânt săpat în stângă. Apoi a prăvălit o piatră la ușa mormântului. Alors, quand on lit ce texte, on en déduit, puisque c'est la veille du Shabbat, que Jésus est mort un vendredi. Când citim acest text, da, văzând ziua dinaintea sabatului, deducem că Iisus ar fi murit, deci, într-o vineri. Lisons un autre passage dans l'évangile de Matthieu, au chapitre 27, du verset 46 à 50. Haideți să mai citim și un alt pasaj din Matei 27, de la versetul 46 la 50. Și cuvântul spune așa. Și pe la ceasul al 9-lea, Iisus a strigat cu glas tare. Eli, Eli, lama sabactani, adică Dumnezeul meu, pentru ce m-ai părăsit? Unii din cei ce stăteau acolo, când au auzit aceste vorbe, au zis, strigă pe Ilie. Și îndată unul din ei a alergat de a luat un burete, l-a umplut cu oțet, l-a pus într-o trestie și i-a dat să bea. Dar ceilalți ziceau, lasă să vedem dacă va veni Ilie să-l mântuiască. Iisus a strigat iarăși cu glas tare și și-a dat Duhul. Donc ici, on nous dit vers la 9e heure, c'est-à-dire à peu près 15 heures de l'après-midi, 3 heures de l'après-midi. Aici, când este vorba despre ceasul al 9-lea, vorbim despre ora 15 în vremea noastră, în timpul nostru. Maintenant, nous allons lire dans Luc, chapitre 23, les versets 53 et 54. Și dacă citim și în Luca 23, versetele 53 și 54, găsim așa scris. L-au dat jos de pe cruce, l-a înfățișat într-o pânză de in și l-au pus într-un mormânt nou săpat în piatră, în care nu mai fusese pus nimeni. Era ziua pregătirii și începea ziua sabatului. Donc ici, le Shabbat allait commencer, donc ça veut dire que c'était juste avant 18 heures qu'il a été mis au sépulcre. Deci aici înțelegem că
sabatul începea, deci Iisus a fost pus în mormânt chiar înainte de ora 18. Ora 18 fiind ora de începere a sabatului. Revenons à l'évangile de Marc au chapitre 16 et au verset 2. Și dacă mai revenim în Marc 16 cu versetul 2, găsim scris așa. În ziua dintâi a săptămânii s-au dus la mormânt dis de dimineață pe când răsărea soarele. Donc, le soleil venait de se lever, c'est-à-dire le lendemain en plus du Shabbat, donc ça veut dire vers 6 heures du matin, un petit peu après. Deci soarele începea să răsară imediat după sabat și înțelegem că soarele răsărea undeva după ora 6 Le dimineața. premier jour de la semaine, c'est un dimanche. Prima zi a săptămânii știm cu toții că este duminică, deci duminică dimineața. On en déduit que Jésus est ressuscité le dimanche matin à 6 heures. Și deducem că Iisus a înviat din morți duminică dimineața la ora 6. Jésus a donc connu la mort durant 39 heures. Dacă e să ne bazăm pe aceste afirmații și ceea ce am citit aici, deducem că Iisus a cunoscut moartea timp de 39 de ore. Un tout petit calcul permet de dire que ça fait un jour et 15 heures. Un calcul foarte simplu ne conduce la concluzia că asta înseamnă o zi și 15 ore. Et si maintenant je prends le temps au tombeau, il a été au tombeau pendant 36 heures. Și dacă este să considerăm timpul care a fost îngropat, înțelegem că în mormânt a stat 36 de ore. C'est-à-dire un jour et 12 heures. Asta înseamnă o zi și 12 ore. 1,5 jours, si on veut. 1,5 zile, să spunem. O zi Et și si je lis jumătate. Matthieu, chapitre 12, verset 40, je lis quoi? Însă dacă citim în Matei, capitolul 12, cu versetul 40, găsim scris așa, căci după cum Iona a stat 3 zile și 3 nopți în pântecele chitului, tot așa și Fiul omului va sta 3 zile și 3 nopți în inima pământului. Alors, 3 jours et 3 nuits, ça fait 72 heures. Acum, 3 zile și 3 nopți înseamnă 72 de ore. Beaucoup utilisent cette contradiction, que j'ai mis entre guillemets, bien sûr, pour justifier de leur défiance vis-à-vis des évangiles. Mulți folosesc această contradicție, evident pusă în ghilimele, pentru a-și justifica neîncrederea față de Evanghelii. Ils disent que les évangélistes ont clairement forcé le récit, ont truqué un peu le texte pour faire coller le récit à un symbole juif très fort. Ei zic că evangheliștii au forțat în mod clar povestea pentru a face să se potrivească unui simbol evreiesc puternic. Mais dans le récit de la mort et de la mise au tombeau de Jésus, il y a bien d'autres problèmes chronologiques. Însă în citirea pasajelor care exprimă moartea Domnului Iisus Hristos sunt totuși anumite probleme de cronologie. Lisons Luc chapitre 23, les versets 55 et 56. Haideți să citim Luca 23, versetul 55 și 56. Și spune așa, femeile care veniseră cu Iisus din Galileea au însoțit pe Iosif, au văzut mormântul și felul cum a fost pus trupul lui Iisus în el. S-au întors și au pregătit miresme și mirosuri. Apoi, în ziua sabatului, s-au odihnit după lege. Alors, ces femmes suivent le corps de Jésus jusqu'au sépulcre. Il a été mis au tombeau juste avant 18 heures. Aceste femei îl urmează pe Domnul Iisus Hristos când au fost pregătite condimentele, căci Iisus a fost așezat în mormânt chiar înainte de ora 6 seara. Quand est-ce qu'elles ont pu préparer des aromates entre juste avant 18 heures et 18 heures? Și atunci, cum este posibil ca ele să fi pregătit mirodeniile pentru îmbălsămare, căci Iisus a fost așezat în mormânt chiar înainte de ora 6? Pouvez-vous imaginer qu'elles ont préparé des aromates avec amour pour leur maître en 30 secondes? Ați putea să vă imaginați că ele au pregătit mirodenile pentru îngropare față de stăpânul lor în 30 de secunde? Puisque 18 heures, c'est le début du Shabbat où on a le droit de ne rien faire. Pentru că ora 18 este începutul sabatului și nu mai avem dreptul să facem nimic. Lisons maintenant Marc chapitre 16, le verset 1.
Haideți să citim acum Marcu 16 cu versetul 1. După ce a trecut ziua sabatului, Maria Magdalena, Maria mama lui Iacov și Salome au cumpărat miresme ca să se ducă să ungă trupul lui Isus. Comment est-ce que ces femmes ont pu aller acheter des aromates après le Shabbat, donc c'est-à-dire après 6 heures du matin, et arriver au tombeau juste après 6 heures du matin? Cum este posibil sau când au putut merge să cumpere condimentele după sabat și să fie în fața mormântului duminică dimineața la ora 6 cu condimentele gata? Alors juste après Shabbat, c'est-à-dire le dimanche matin à 6 heures. Adică imediat după sabat, ceea ce înseamnă duminică dimineața la ora 6. Lisons Jean 21. Haideți să citim Ioan 20 cu versetul 1, în care găsim scris următoarele. În ziua dintâia săptămânii, Maria Magdalena s-a dus dis de dimineață la mormânt și pe când era încă întuneric și a văzut că piatra fusese luată de pe mormânt, Il nous est dit qu'il faisait encore obscur. Alors l'aube est divisée en 3 phases. ni se spune că era încă întuneric. Noi știm că zorii, da, sunt împărțiți în 3 faze. La première, c'est l'aube qu'on appelle l'aube astronomique. Prima fază este reprezentată de zorii astronomici. Zorii astronomici. Moment après lequel le ciel n'est plus complètement noir. Momentul după care cerul nu mai este complet întunecat. Alors commence formellement au moment où le soleil est à 18 degrés sous l'horizon du matin. Și tehnic începe când soarele este la 18 grade sub orizont dimineața. Alors on l'appelle l'aube astronomique parce que les lueurs de l'aube ne sont plus encore perceptibles à l'œil nu, mais pour les astronomes, les objets lointains ne sont plus visibles. Le numim zori astronomice pentru că luminile zorilor nu sunt încă vizibile cu ochiul liber, dar pentru astronomi obiectele îndepărtate nu mai sunt vizibile. Alors, la deuxième partie, c'est l'aube nautique. A doua fază este reprezentată de zorii nautice. C'est le moment à partir duquel il y a assez de lumière pour que l'horizon et certains objets soient identifiables. Și le putem defini ca momentul din care începem și constatăm că există suficientă lumină pentru ca orizontul și anumite obiecte să poată fi identificate. Commence formellement au moment où le soleil est à 12 degrés sous l'horizon au matin. Și tehnic vorbind, începe oficial când soarele este la 12 grade sub orizont dimineața. Alors, c'est le moment où les premières lueurs de l'aube peuvent être discernées. Și este momentul în care primele lumini ale zorilor pot fi observate. Et ensuite, nous avons l'aube civile. Și a treia fază este reprezentată de zorii civile. Alors, c'est le moment à partir duquel il y a suffisamment de lumière pour que tous les objets environnants soient identifiables et que les activités de commerce puissent commencer. Și sunt definite când există suficientă lumină pentru ca toate obiectele din jur să poată fi identificate și să poată începe activitățile de comerț. Il faut juste penser qu'à l'époque, l'éclairage public n'était pas très fréquent. Trebuie totuși să reținem că în acea vreme luminatul public nu era foarte des. Donc commence formellement au moment où le soleil est à 6 degrés sous l'horizon du matin. Și tehnic începe momentul în care soarele este la 6 grade sub orizont dimineața. L'ensemble des activités humaines peut se dérouler sans éclairage artificiel. Și plecând de la această fază, toate activitățile umane pot să aibă loc fără iluminare artificială. Le texte de Jean nous dit qu'il faisait obscur, encore obscur, c'est-à-dire que nous sommes à l'aurore nautique. Textul din Ioan ne face să ne gândim la faptul că era încă întuneric, adică vorbim despre zorii nautice. Alors, petit détail, l'aube ne doit pas être confondue avec l'aurore, qui est le moment où le bord supérieur du disque solaire, donc du soleil, apparaît au-dessus de l'horizon. Și nu trebuie să confundăm zorii, da, care este momentul în care marginea superioară a discului soarelui apare deasupra orizontului. C'est-à-dire que l'aurore est le moment de transition entre l'aube et le lever du soleil. Deci zorii reprezintă timpul de tranziție, da, între zor și răsăritul soarelui.
C'est-à-dire quand on est entre les 6 degrés sous l'horizon et 0 degré. Asta înseamnă când suntem între 6 grade și 0 grade. Ça veut dire qu'à la latitude de Jérusalem, à 32 degrés de latitude, c'est 6h10 du matin, fin mars. Asta înseamnă că, în conformitate cu latitudinea Ierusalimului, suntem undeva la ora 6 și 10 minute dimineața, la sfârșitul lunii martie. Donc soyons précis, il faisait encore obscur, cela signifie que les femmes sont venues entre 6h et 6h15 du matin. Și dacă e să integrăm toate aceste informații, deducem că femeile au venit între ora 6 și 6 și 15 minute dimineața. Comment aurait-elle pu aller acheter des aromates entre 6h et 6h15 du matin et y être en même temps au tombeau? Oare cum este posibil ca să se ducă ele să cumpără mirodenii și să le pregătească între ora 6 și 6 și 15 minute? D'autant plus que le tombeau est à l'extérieur de la ville. Cu atât mai mult când știm că mormântul era la periferia orașului. Lisons Jean chapitre 19, le verset 14. Haideți să citim Ioan 19 cu versetul 14. Era ziua pregătirii Paștelor, cam pe la ceasul al 6-lea. Pilat a zis iudeilor, iată împăratul vostru. Alors, qu'est-ce que la Pâque? Nous allons lire Lévitique 23, 5 à 7 pour savoir ce que c'est. Însă oare ce este Paștele? Și pentru ca să găsim definiția, vom citi Levitic 23 de la versetul 5 la versetul 7. În luna întâi, în a 14-a zi a lunii, între cele două seri, vor fi Paștele Domnului. Și în a 15-a zi a lunii acesteia va fi sărbătoarea azimilor în cinstea Domnului. 7 zile să mâncați azimi. În ziua întâi să aveți o adunare sfântă, atunci să nu faceți nicio lucrare de slugă. Alors, le premier mois de l'année, nous savons lequel c'est exactement dans Esther 3.7, le début du verset. Însă știm foarte bine ce vrea să spună în luna întâi, dacă ne referim la Estera 3 cu versetul 7, prima parte. Adică în luna întâi, adică luna Nisan. Donc la Pâque a lieu le 14 Nissan. Asta înseamnă că Paștele are loc pe 14 Nisan. Lisons Jean chapitre 19, le verset 31. Haideți să citim și Ioan capitolul 19 cu versetul 31. De frică să nu rămână trupurile pe cruce în timpul sabatului, căci era ziua pregătirii și ziua aceasta de sabat era o zi mare, iudeii au rugat pe Pilat să zdrobească fluierele picioarelor celor răstigniți și să fie luați de pe cruce. Alors, ici nous lisons, ce Shabbat était un grand jour. Citim în acest verset și înțelegem că sabatul era o zi mare, importantă. Évidemment, puisque c'est le 15e jour du mois où il est interdit de faire quelque chose. C'est un grand Shabbat, une fois par an. Și evident, pentru că urmează 15 Nisan, unde era o sărbătoare foarte mare, ceea ce numim un mare sabat, o dată pe an. Ça veut dire que le 15 Nissan, c'est le grand Shabbat annuel. Și asta înseamnă că se poate declara că 15 Nisan este marele sabat anual. Il faut savoir que les mois bibliques sont comptés selon la lune. Trebuie să știm că lunile biblice sunt numărate în funcție de lună. Alors, la Pâque juive, on l'appelle la Pâque cartodécimène, qui tombe donc généralement la nuit de la pleine lune. Prin urmare, Paștele iudeu sau Paștele cartodeciman este în general în noaptea lunii pline. Donc, reprenons nos textes dans Luc chapitre 23, puisque nous avons lu, dans Marc 16 que nous avons aussi lu, et nous arrivons à il y avait un jour ouvré entre la Pâque et le Shabbat. Ok, haideți să citim Luca 23, 55 și 56, după care vom citi Marcu 16 cu 1 și vom ajunge la următoarele concluzii. Femeile care veniseră cu Iisus din Galileea au însoțit pe Iosif, au văzut mormântul și felul cum a fost pus trupul lui Iisus în el, s-au întors și au pregătit miresmele și miruri. Apoi, în ziua sabatului, s-au odihnit după lege. Și acum Marcu 16 cu versetul 1. După ce a trecut ziua sabatului, Maria Magdalena,
Maria, mama lui Iacov, și Salome au cumpărat miresme ca să se ducă să ungă trupul lui Isus. Asta înseamnă că a fost o zi lucrătoare între Paști și Sabat. Le 14 Nissan, 14 Nisan c'est la Pâque. este Paștele. Le 15 Nissan, 15 Nisan c'est le Grand Shabbat. este Marele Șabat, Sabat. Le 16 Nissan, 16 Nisan nous avons un jour ouvré ou travaillé. avem o zi lucrătoare. Et le 17 Nissan, Și 17 Nisan nous avons le Shabbat. avem Sabatul. Donc le Shabbat, c'est le samedi. Deci, Sabatul este sâmbătă. Donc le jour d'avant samedi, c'est vendredi. Deci, ziua dinaintea sâmbetei este o vineri. Et le jour d'avant vendredi, c'est jeudi. Și ziua dinaintea vineri este joi. Et le jour d'avant jeudi, c'est mercredi. Și ziua dinaintea lui joi este miercuri. Ça veut dire quoi? Ça veut dire que Jésus est crucifié un mercredi. Asta înseamnă că Iisus Hristos a fost răstignit într-o miercuri Et non pas un vendredi. și nu vineri. Reprenons ce que nous avons vu tout à l'heure et qui était un sujet de défiance des évangiles, soi-disant une contradiction, une erreur. Haideți să luăm acum să citim ceea ce am văzut mai devreme, care ni s-a părut ar fi o contradicție, poate o eroare. Donc nous supprimons l'idée même qu'il y ait une erreur. Noi ștergem ideea care ne face să ne gândim că ar fi fost o eroare Et reprenons les choses telles qu'elles sont écrites dans la parole de Dieu. și luăm lucrurile așa cum sunt scrise în Cuvântul lui Dumnezeu. Mercredi, 18h. Miercuri, ora 18. Jésus est mis au tombeau. Iisus este pus în mormânt. Dimanche, 6h du matin. Duminică, ora 6 dimineața, Nous lisons dans Marc 16, 2 à 6. și citim aceasta în Marcu 16, de la 2 la 6, următoarele. În ziua dintâi a săptămânii s-au dus la mormânt dis de dimineață pe când răsărea soarele. Femeile ziceau una către alta: cine ne va prăvăli piatra de la ușa mormântului? Și când și-au ridicat ochii, au văzut că piatra, care era foarte mare, fusese prăvălită. Au intrat în mormânt, au văzut un tinerel șezând la dreapta, îmbrăcat într-un veșmânt alb, și s-au înspăimântat. El a zis: nu vă înspăimântați, căutați pe Iisus din Nazaret, care a fost răstignit. A înviat, nu este aici. Iată locul unde îl puseseră. Ça veut dire que le dimanche à 6h du matin, il y a un constat de la résurrection. Asta înseamnă că duminică dimineața la ora 6 avem constatarea învierii. Mais rien ne nous dit que Jésus est ressuscité à ce moment-là. Însă nimic nu ne poate confirma că Iisus Hristos a înviat în acel moment. Le texte nous dit que Jésus est déjà ressuscité puisque le tombeau est ouvert. Textul Bibliei ne spune că Iisus era deja înviase, pentru că mormântul era gol. Mais dans Matthieu 12, nous avons lu que Jésus est resté au tombeau 72 heures. Însă în Matei 12 am văzut că Iisus Hristos a stat în mormânt 72 de ore, adică 3 zile. Ça veut dire qu'il est ressuscité un samedi à 18h. Asta înseamnă că El a înviat sâmbătă la ora 18. Exactement au moment où le Shabbat se termine. Exact în momentul în care sabatul se termină. Et où la vie recommence. Și de unde viața își urmează cursul ei din timpul săptămânii. Donc samedi 18h, nous avons la résurrection. Deci, înțelegem că sâmbătă la ora 18 avem învierea. Domnul Iisus a înviat. Nous avons bien 72 heures entre la mise au tombeau et la résurrection. Și cu această afirmație vedem că avem clar 72 de ore, adică 3 zile între momentul punerii mormânt și învierii lui. Reprenons précisément le détail de ce qui s'est passé quelques jours avant la Pâque. Haideți să luăm în considerare anumite detalii care s-au întâmplat cu puțin înainte de Paște. Donc, dans Jean chapitre 12, nous voyons que 6 jours avant la Pâque, Jésus arrive à Béthanie.
În Ioan 12, cu versetul 1, înțelegem că 6 zile înainte de Paște, Iisus a ajuns în Betania. Au verset 9, on nous dit que le lendemain de cette arrivée à Béthanie, la foule vient voir Jésus. În versetul 9 avem următorul lucru, a doua zi, da? Mulțimea vine să-L vadă pe Iisus. Cette fois-ci, dans Matthieu 21, verset 12, nous voyons que le lendemain de ce jour-là, Jésus entra dans Jérusalem. În Matei 21 cu 12 înțelegem că ziua următoare Iisus a intrat în Ierusalim. Et au verset 12 toujours, nous voyons que Jésus, ce jour même précisément, entra dans le temple. Și în aceea zi Iisus a intrat în templu, așa cum scrie în Matei 21 cu 12. C'est exactement le jour où l'agneau pascal était choisi dans le temple. Este exact ziua în care mielul pascal era ales, cu 4 zile înainte de sacrificiu. C'est-à-dire 4 jours avant le sacrifice. Asta înseamnă 4 zile înainte de sacrificiu. Nous avons vu que la Pâque impliquait un jour de grand Shabbat. Am văzut că Paștele implica o zi mare de sabat. Nous avons vu que c'était toujours fêté le 15e jour du mois de Nissan, quel que soit le jour de la semaine où ça tombait. Sărbătorit întotdeauna în a 15-a zi a lunii Nisan, indiferent de ziua săptămânii în care cădea. Donc évidemment, ce grand Shabbat était totalement indépendant du Shabbat hebdomadaire. Și înțelegem foarte clar că acest mare sabat nu avea nimic de a face cu sabatul sărbătorit în fiecare sâmbătă noastră. Donc Jésus est mort la veille du grand Shabbat. Asta înseamnă că Iisus a murit în ajunul marelui sabat. Et Jésus est resté 3 jours et 3 nuits au tombeau. Și Iisus a stat 3 zile și 3 nopți în mormânt. Bien. Les femmes ont découvert le tombeau ouvert le premier jour de la semaine. Femeile au descoperit mormântul deschis în prima zi a săptămânii, C'est-à-dire notre dimanche. adică duminica noastră, prima zi a săptămânii. Et nous avons vu que Jésus est donc mort un mercredi. Și am înțeles că Iisus Hristos a murit miercuri. Lisons Matthieu 27, 46 à 50. Haideți să citim Matei, capitolul 27, de la 46 la 50. Și pe la ceasul al 9-lea Iisus a strigat cu glas tare, Eli, Eli, lama sabachthani, adică Dumnezeul meu, pentru ce m-ai părăsit? Unii din cei ce stăteau acolo, când au auzit aceste vorbe, au zis, strigă pe Ilie. Și îndată unul din ei a alergat de a luat un burete, l-a umplut cu oțet, l-a pus într-o trestie și l-a dat să bea. Dar ceilalți ziceau, lasă să vedem dacă va veni Ilie să-l mântuiască. Iisus a strigat iarăși cu glas tare și și-a dat Duhul. C'est intéressant parce que les Romains écrivaient tout ce qui se passait et toutes les règles, ils les écrivaient. Este foarte interesant de știut că romanii scriau toate regulile și tot ceea ce se întâmpla. Et donc, nous avons des traces d'un décret de César Auguste, cité par Flavius Joséphée en plus, qui permettait aux Juifs de ne pas être assujettis aux règles sociales romaines les jours de Shabbat ou de Grand Shabbat, ni le jour précédent à partir de la 9e heure. Și găsim scris într-un decret al lui Cezar August, citat de Flavius Joseph, care a permis evreilor să nu fie supuși regulilor sociale romane în ziua de sabat sau Marele Sabat sau în ziua precedentă începând de la 9-a oră. Et ce décret avait pour but de permettre aux Juifs de commencer à préparer la Pâque à la 9e heure. Și acest decret avea ca și obiectiv să îi lase pe evrei să înceapă să pregătească Paștele la a 9-a oră. Et qu'est-ce qu'on faisait pour commencer à préparer la Pâque? On tuait, on sacrifiait l'agneau pascal. Și ce se făcea când începea să se pregătească Paștele? Se omora, se sacrifica mielul pascal. Exactement à la 9e heure. Exact la 9-a oră. C'est-à-dire que Jésus est mort exactement au moment du sacrifice de l'agneau pascal. Asta înseamnă că Iisus a murit exact în momentul sacrificiului mielului pascal. Quelle précision. Ce precizie a Bibliei. Donc Jésus est mort le soir de la Pâque. Prin urmare, Iisus a murit în seara Paștelui.
La Pâque, c'est la commémoration de la sortie d'Égypte. Paștele este comemorarea ieșirii din Egipt. Et nous avons vu que Jésus est ressuscité exactement 3 jours et 3 nuits après sa mort. Și am văzut că el a înviat exact la 3 zile și 3 nopți după moartea sa. Alors, reprenons la sortie d'Égypte. Les enfants d'Israël quittent l'Égypte le lendemain de la Pâque, le matin de bonne heure. Haideți să ne uităm puțin la ieșirea din Egipt. Ce s-a întâmplat? Copiii lui Israel părăsesc Egiptul a doua zi după Paște dimineața de vreme. Le peuple marche jusqu'à être bloqué par la mer Rouge. Poporul Israel merge până când se găsesc blocați în fața Mării Roșii. Le texte biblique nous dit qu'ils sont arrivés sur place un soir. Copiii lui Israel, ne spune Biblia, ajung acolo într-o seară. Combien de temps a duré le voyage, à votre avis? Cât timp credeți că a durat această călătorie? 3 jours. 3 zile. Nous le savons parce qu'il suffit de lire Exode chapitre 3, verset 18. Noi deducem acesta din Exod, capitolul 3, cu versetul 18, care scrie așa: Ei vor asculta de glasul tău și te vei duce tu și bătrânii lui Israel la împăratul Egiptului și îi veți spune: Domnul, Dumnezeul evreilor, s-a întâlnit cu noi, dă nevoie să mergem cale de 3 zile în pustie, ca să aducem jertfe Domnului Dumnezeului nostru. Lisons le verset 5 et le chapitre 5, verset 3. Haideți să citim și capitolul 5 cu versetul 3 din Exod. Ei au zis: ni s-a arătat Dumnezeul evreilor, dă nevoie să facem un drum de 3 zile în pustie, ca să aducem jertfe Domnului, pentru ca să nu ne bată cu ciumă și cu sabie. Maintenant, le chapitre 8, le verset 27. Și acum, capitolul 8 cu versetul 27. Vom face mai bine un drum de 3 zile în pustie și acolo vom aduce jertfe Domnului Dumnezeului nostru după cum ne va spune. On voit bien que ça a duré 3 journées. Înțelegem foarte clar că a durat 3 zile. Maintenant, lisons au chapitre 14, le verset 21, après la sortie. Haideți să citim și Exod, capitolul 14, cu versetul 21. Moise și-a întins mâna spre mare și a pus marea în mișcare printr-un vânt dinspre răsărit, care a suflat cu putere toată noaptea. El a uscat marea și apele s-au despărțit în două. Les enfants d'Israël traversent la mer Rouge au petit matin. Copiii lui Israel au trecut Marea Roșie dimineața de vreme. Ça veut dire quoi? Ça veut dire que la traversée de la mer Rouge a eu lieu 3 jours et 3 nuits exactement après la sortie d'Égypte. Asta înseamnă că se poate declara că trecerea Mării Roșii a avut loc la 3 zile și 3 nopți după plecarea din Egipt. Lisons Romains chapitre 6, le verset 4. Haideți să citim Romani 6 cu versetul 4. Noi deci, prin botezul în moartea lui, am fost îngropați împreună cu el, pentru ca după cum Hristos a înviat din morți prin slava Tatălui, tot așa și noi să trăim o viață nouă. Nous avons compris. Nous avons compris. Am înțeles. Le Fils de Dieu s'est incarné par amour pour que nous puissions être unis au Père. Iisus Hristos, Fiul lui Dumnezeu, s-a întrupat pentru ca noi să putem fi în comuniune cu Tatăl. Il est mort sur la croix pour que nous puissions être libérés de la dette. El a murit pe cruce pentru ca noi să putem fi eliberați de datorie. Et il est ressuscité 3 jours et 3 nuits après pour nous permettre de marcher en nouveauté de vie. Și a înviat după 3 zile și 3 nopți pentru a ne permite să mergem cu El într-o viață nouă. En accomplissement de toutes les prophéties de l'Ancien Testament. Îndeplinind toate profețiile Vechiului Testament. Que Dieu vous bénisse. Dumnezeu să vă binecuvinteze. Amin. Amin.
Tată și Dumnezeul nostru, îți mulțumim frumos pentru această seară, îți mulțumim pentru cuvântul Tău care încă o dată este atât de plin de învățătură, bogat în atât de multe detalii care nu fac altceva decât să ne arate cât de mare ești Tu, cât de măreț ești Tu și vedem cum totul se împlinește cu o așa mare precizie. Cuvântul Tău este atât de clar, cuvântul Tău este atât de profund și vrem să-ți mulțumim că ni te-ai descoperit. Îți mulțumim pentru jertfa Ta, îți mulțumim pentru dragostea Ta și îți mulțumim că ne dai această posibilitate, Tată, Doamne, să mergem cu Tine într-o viață nouă. Este cel mai frumos moment și știm că o eternitate întreagă vom sta în prezența Ta și ne dorim cu toții să stăm în prezența Ta. Te rugăm să binecuvânți Tu fiecare suflet din această seară, te rugăm să fii cu fiecare dintre noi, să ne dai, Doamne, o dorință tot mai arzătoare de a Te cunoaște, de a Te înțelege și a merge cât mai aproape de Tine, de cuvântul Tău. În numele Domnului Iisus te-am rugat. Amin. Amin. Mulțumim pentru mesaj. Programul s-a terminat. Să aveți o seară